Vikings, Sandwich, Perkins, Saxicolo, Spune ceva, domnul este supărat, dar nu înțeleg. You're risking yourself Yeah, but because you don't know the city. Because you're not gonna go places that where you don't know and gonna get jumped, you know. avem o doamnă foarte agitată. Pídele perdón, porque todo. Văd că avem femei care practică cea mai veche meserie din lume pe aici și asta ar fi partea mai puțin plăcută al orașului. Persoane care consumă substanțe interzise, care aici în fața mea. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în America. Astăzi mergem în Mexic, pe jos, o să vedem ce înseamnă să treci una dintre cele mai controversate granițe din lume. Mă aflu în San Diego, în mica Italie. O să luăm un metrou, avem de mers undeva la 30 de minute până la graniță, iar de acolo vedem ce o să se întâmple. Nu știu la ce să mă aștept, așa că rămâneți până la final, iar dacă încă nu ați apăsat butonul subscribe la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii, așa că aventura să înceapă. Mica Italie, aici în America, terase, cafenele, foarte multe lucruri interesante, dar ați văzut asta în vlogul trecut, pentru că am filmat aici. Ne-am teleportat în altă zonă pentru că vreau să vă spun câteva lucruri extrem de importante despre GoToRide Sharing, sponsorul de astăzi și o aplicație pe care o folosesc din ce în ce mai mulți români, atât din țară cât și din străinătate. GoTo e o aplicație românească gratuită unde șoferii pot publica curse și pasagerii pot găsi locuri disponibile atât în România cât și în afară. Este gândită pentru distanțe medii și lungi, nu doar pentru plimbări în oraș. Curse de genul București, Iași, Arad, Viena, Cluj, Berlin sau poate ai drum la aeroport. În cazul în care ai locuri libere în mașină, poți publica direct în aplicație, iar dacă vrei să călătorești, cauți o cursă deja publicată sau adaugi una dorită, iar aplicația te anunță când apare ceva potrivit pentru tine. Ce este fain la această aplicație este faptul că nu ai nevoie de autorizație de transport dacă ești persoană fizică, iar dacă ești o companie de transport, este simplu și pentru tine. Ai o secțiune separată unde îți încarci licența de transport internațională și gata. În plus, aplicația are și funcții extra, SOS pentru situații de urgență, poți trimite colete, găsești platforme auto pentru tractări și multe altele. E clar că aplicația crește de la o lună la alta, iar dacă vrei să călătorești ieftin sau să-ți recuperezi o parte din cheltuieli ca șofer, îți recomand să o încerci. Intră chiar acum pe linkul din descriere sau din primul comentariu și descarcă în mod gratuit aplicația GoToRide Sharing. Eu zic că merită, pe lângă asta susținem afacerile românești, iar noi haideți să încercăm să intrăm în Mexic. O să fie foarte interesant pentru că de ani de zile relația dintre Mexic și America a fost una complicată. Știți ce se întâmplă cu românii care intră în Mexic? De foarte multe ori sunt întorși de la graniță. Da, o graniță cu probleme, două țări cu o relație complicată, de la imigrația ilegală și traficul de droguri până la ideea construirii unui zid uriaș de-a lungul graniței, o promisiune politică devenită celebră în timpul președinției lui Donald Trump. Zidul lui Trump, așa cum mai este cunoscut, doar că în realitate el există acolo de mai mult timp, dar o să discutăm despre asta când ajungem în locul cu pricina, de preferat pe partea mexicană. Sperăm să trecem granița, să intrăm în Mexic. Vă spuneam, nici noi nu suntem văzuți atât de bine, din câte am înțeles. Oficial, românii pot intra fără viză în Mexic pentru 180 de zile, dar în realitate mulți sunt întorși de la graniță. Cu toții ne întrebăm de ce. Acum răspunsurile sunt mai pe ocolite, dacă vreți. Răspunsurile care vin din partea autorităților. Mulți dintre conaționali sunt suspectați că vor să treacă ilegal în Statele Unite, iar alții plătesc imaginea creată de cei care, din păcate, au comis infracțiuni în Mexic în trecut. Așa că vreau să văd exact ce o să se întâmple, o să încerc să documentez totul pas cu pas. De aici de undeva ar trebui să iau un metrou, un tren. De fapt, cred că e un troleu. Foarte frumos acest oraș, v-am mai spus. Mult mai puțini oameni care dorm pe străzi. Vine și troleul nostru, linia albastră care duce spre graniță. Ultima oprire este granița.
Gata, am ajuns la un pas de graniță. Am mers aproximativ 50 de minute. $2,50 a costat biletul. Vedem încotro, case de schimb valutar. Văd în jurul meu, am văzut și în troleu foarte multe persoane care vin aici pentru a face cumpărături, după care merg mai departe. Aici avem vama americană. Istoric vorbind, o mare parte din teritoriul de vest al Statelor Unite a aparținut Mexicului, inclusiv California, Arizona, Texas. Teritoriu pierdut în războiul din secolul XIX, deci tensiunile nu sunt doar recente. În ziua de astăzi, milioane de mexicani trăiesc aici în Statele Unite, legal sau ilegal, făcând această graniță una dintre cele mai traversate de pe planetă, iar zidul pe care îl avem în față a devenit un simbol al acestor tensiuni, nu doar o barieră fizică, ci una politică, socială și chiar morală pentru unii. Am schimbat până la urmă $30, 560 de pesos pentru orice eventualitate. Sigur o să putem plăti cu cardul pe partea cealaltă, dar dacă e să luăm un taxi, mă îndoiesc. Vedem, suntem la un pas de granița cu Mexic. Vom trece frontiera pe jos, la pas. Va fi pentru prima dată în Mexic, o țară nouă. Scrie foarte mare, sârmă ghimpată peste tot. Haideți! Gata, prieteni, bine ați venit în Mexic, pentru prima dată în Mexic. Totul a fost foarte, foarte rapid, nu erau multe persoane, controlul de securitate a durat sub un minut, o singură întrebare, cât timp rămâi în Mexic și cam atât. Au verificat pașaportul, viza și cam asta a fost. Simplu ca bună ziua. Mă gândesc că lucrurile sunt puțin diferite când ai viza de America pe pașaport, pentru că este singurul lucru pe care l-au verificat. În rest, totul simplu. Aici avem foarte multe persoane care așteaptă. Cred că dacă ai bagaje foarte multe, te ajută. În spate am lăsat zidul. O să mergem pentru că vreau să-l vedem mai de aproape. Aici avem o baie, 20 de pesos contra cost. Nu vorbesc spaniolă, cred că o să fie o problemă. Cam așa arată această zonă. Acel zid este impunător. O să mergem către mare, o să mergem către centrul orașului. Încercăm să vedem cât de mult se poate din această aventură mexicană. Oameni care vând parfumuri, un domn care cântă foarte frumos. One day. Vă spuneam, foarte multe persoane merg la cumpărături în America. Se pare că abia acolo ieșim din zona de frontieră. Acum putem spune că oficial suntem în Mexic. Flex se aude peste tot, miroase foarte bine, am mâncare, taxiuri, microbuze, avem de toate. Hello. It's okay, it's okay. Foarte multe taxiuri în această zonă. Hey, where you from? Romania. Romania. Bine ați venit în Tijuana, dragi prieteni. Acolo jos este intrarea în Statele Unite. Coada se întinde până afară. La întoarcere vom aștepta foarte mult, din câte se pare. Vezi coadă. Cam așa intră lumea în Statele Unite. O să fie o adevărată provocare. Astăzi este vineri. Mi s-a spus, de fapt persoanele cu care am discutat au spus că ar fi mult mai ok să vin să vizitez acest oraș astăzi, pentru că în weekend, sâmbătă, duminică, o să stau 4-5 ore la coadă. Priviți coadă la trecerea de frontieră, dacă vii cu mașina. Coada se întinde, cât văd cu ochii în partea aceea. Hello, hello! Atmosfera s-a schimbat brusc, oamenii s-au schimbat. Vedem dacă în bine sau în rău, rămâne de văzut. Am plecat din San Diego și am ajuns în Tijuana, un oraș plin de viață, dar și de pericole. Pe cât de aproape de America, pe atât de departe ca nivel de siguranță. În mod oficial, Tijuana este cel mai periculos oraș din lume, așa că am intrat pe jos, am trecut frontiera pe jos pentru a ajunge în cel mai periculos oraș din lume. O luăm la pas, vedem ce se întâmplă. Din câte am înțeles, dacă te abați de la strada principală, riști să intri în zone unde poliția nu mai are control. Nu știu dacă observați, 110 pesos. Atât costă Uber-ul până la plajă. How much to the Los Acros playas? Los Acros playas? Yeah. Playas Tijuana? Yeah. 300. No, it's okay. Thank you. I go with Uber. On Uber it's 150 on Uber.
Ok, thank you. Prea mare diferența, adică cere 400-500 când pe Uber e 150. Intră și poliția, foarte multe arme. Hello. I don't speak Spanish, sorry. I'm a tourist. I want to go to the playa here. My internet it's I want to go to the with the Uber app. English, no. Okay, it's okay. Thank you. Have a good day. Playa de Tijuana, Los Acros Rosarito. here. How much? Rosarito. Los Acros. Los Arcos. Yeah. Playa de Tijuana. Yes, yes. $20. How much? $20. No. On Uber it's 150 pesos. So no. Oh, 200 pesos. Okay. 200? 200. Okay. Ok. Am luat taxiul, 200, e ok, preț decent. Domnul polițist sau era din armată, nu mi-am dat seama exact, a ieșit, a vrut să-mi zică ce face aici, pentru că era o zonă unde, în mod normal, nu cred că ai voie să filmezi, dar nu înțelegea engleză, eu nu vorbesc spaniolă și a rămas cam așa. I-am zis că vreau să merg la plajă. Acolo avem America, trafic, foarte mult trafic. Văd că se lucrează foarte mult, se construiește o autostradă sau ceva de genul. You speak English? A little bit. A little bit? First time here for me in Mexico. No. Sorry? It's okay. I'm a tourist. I need practice. Okay. I'm from Romania. From Romania. Romania. Yeah. Romania. Europe. Euro. Ca de obicei am nimerit un domn taximetrist care nu vorbește engleză. Din nou poliția cu armele în mână, o zonă mult mai săracă. Cu cât zona este mai săracă, cu atât viața de noapte este mai accentuată, dacă vreți. Avem zidul în față, iar acolo e casa omului, chiar lângă zid. Priviți-l cum se vede. Dar pe partea cealaltă este America. What do you think about this wall? San Diego. Yeah, San Diego. Sí, San Diego. Yeah. San Isidro. Ajungem imediat la plajă, acolo să-l vedem mai bine, după care vedem în ce direcție o luăm, o să mâncăm ceva, încercăm să interacționăm cu oamenii, doar că bariera lingvistică pune piedică de cele mai multe ori. Înțeleg unele cuvinte în spaniolă, doar că nu reușesc să vorbesc. Asta e, nu m-am uitat prea mult la telenovele, din câte se pare. De Arco Playas de Tijuana. Okay, yes. Y restaurant. Okay, yes. Is dangerous here? Periculoso? No. No. It's Much security. Security. Much police. Plaja e sigură. Restaurant de Arco De Arco. is very good. Very good, yeah? Yeah. Okay. Gracias. Very good. Okay, it's okay, my friend. Yeah, gracias. Muzică și voie bună. Acolo avem o arenă foarte importantă, nu știu dacă mai funcționează. Haideți să mergem pe trotuar, arată bine. Muzica mexicană peste tot. Da, acum simt că am ajuns în Mexic. Suveniruri, atmosferă de sărbătoare, miros de tămâie. Este impresionant să vezi un astfel de zid. Copii care se joacă, turiști care își fac poze. Un zid la fel de impunător am văzut și în Israel. Știți foarte bine. Pe partea cealaltă, un alt zid, sunt două paralele. Imaginile vorbesc de la sine. Aici putem juca șotronul. Cred că avem și foarte multe persoane care și-au pierdut viața. Să știți că zidul de aici nu este doar o bucată de fier, beton sau sârmă ghimpată. E un simbol pentru unii al protecției, pentru alții al disperării și al rupturii dintre două lumi. Granița dintre Statele Unite și Mexic are peste 3100 de kilometri. Din aceștia, aproape 1100 de kilometri sunt acoperiți de ziduri, garduri și bariere. Vă dați seama, 1100 de kilometri. Proiectul a început undeva prin anii 90, dar a fost relansat și intensificat de Donald Trump. El a transformat zidul într-o promisiune politică, oprirea migrației ilegale, a traficului de droguri și a infracționalității. În realitate însă nu a oprit niciuna dintre aceste probleme, cel puțin așa arată statistica. Traficul de persoane și droguri continuă, iar mii de oameni încearcă în fiecare lună să-l sară, dacă vă vine să credeți. Nu cred că pe aici, în această zonă, pentru că aici mie mi se pare imposibil, poate pe dealuri, pe acele dealuri în depărtare, sunt care încearcă să sape sau pur și simplu să-l
ocolească prin deșert. Nu știu dacă s-ar putea și pe acolo, pe apă, pe mare. Mi se pare imposibil să escaladezi un astfel de zid și mă gândesc că și în subteran stratul de ciment este foarte mare. Și să știți că oamenii nu fug de plăcere. Foarte mulți vin din America Centrală, Honduras, unde e sărăcie, violență și zero perspective. Văd mașini de poliție peste tot. Foarte mulți, cred că majoritatea, încearcă să treacă dincolo singuri, dar sunt și mulți care trec cu familiile, copiii, iar turiștii își fac poze cu acest zid. A devenit și un obiectiv turistic, dacă vreți. Sunt și foarte mulți polițiști care își fac poze. Nu știu acum dacă sunt polițiști sau sunt din armată. Aici avem un domn care vinde porumb copt, miroase foarte bine. Zona este foarte frumoasă, îmi place mult, cu excepția zidului. Cred că plaja ar fi fost mult mai atrăgătoare dacă nu avea acest mastodon de fier. De aici se vede mai bine, o să coborâm, vedem dacă reușim să trecem printre acești domni cu arme. Cred că se lucrează, sunt foarte mulți la umbră acolo. Mergem pe plajă, primul contact cu plaja mexicană, aici în Tijuana. Văd că se lucrează foarte mult, s-au făcut ziduri de protecție pentru a proteja acele clădiri. Arată rudimentar, trebuie să recunosc. Nu e o plajă care te atrage, pentru că văd multă mizerie. Acest pământ pare amestecat cu gunoaie. Haideți să folosesc acest termen. Sunt oameni care au corturi amplasate și se relaxează. Pe partea americană zidul nu continuă, se oprește undeva la începutul plajei, nu ajunge până în apă. În schimb aici este până acolo. Ciudat este faptul că acei domni de la Garda Națională, înarmați până în dinți, au venit să-și facă poze cu zidul și cu această zonă. Poate că nu sunt de aici, sunt din altă localitate, din alt oraș. Cam așa arată pe plajă. Oamenii stau la umbră, continuă câteva sute de metri în apă. Pe partea americană vă spuneam că nu avem, dar că avem o mașină a poliției. Visul majoritatea persoanelor care încerc să traverseze și care se uită lung printre aceste fiare este să ajungă în America să muncească, să trimită bani acasă, doar că în cazul în care sunt prinși și lucrurile nu mai sunt atât de plăcute pentru ei, îi așteaptă centre de detenție și multe alte lucruri mai mult sau mai puțin ortodoxe. Cred că este momentul să mergem mai departe, să vedem și alte lucruri frumoase din acest oraș, frumoase sau nu, rămâne de văzut. O să mai povestim despre acest zid în timp ce vizităm orașul sau cât se poate de mult din acest oraș. Predomină sărăcia, asta este clar, vizibil încă de când ai ajuns aici. Sunt sigur că sunt foarte mulți oameni corecți și aici, că sunt foarte mulți oameni care au conștiință, dar statistica arată că lucrurile sunt foarte, foarte dure, periculoase, poți fi răpit de pe stradă, se pot întâmpla foarte multe lucruri. Avem aici domnii care cântă, mariachi. Aproximativ 6 milioane de imigranți ilegali se află în Statele Unite, care au trecut granița sudică. În 2023, autoritățile americane au înregistrat peste 2 milioane de treceri ilegale din Mexic. Un tânăr care vinde creveți pe băți. Peste 2 milioane au trecut pe aici, prin granița sudică. Un record istoric de altfel. Să știți că în realitate plaja nu este atât de murdară. Bine, avem alge, dar e un lucru firesc. Am văzut mult mai rău de atât. Acolo unde oamenii au amestecat pământul, acolo se vede puțin dubios, ciudat. În rest este decent, mai mult decât decent, un nisip fin, mariachi peste tot. Nici aceste case căsuțe nu arată tocmai bine. Sunt fix lângă plajă. Cred că în orice alt loc de pe planetă ar costa o avere. I don't speak Spanish. Masaj. No, thank you. Există o întreagă mafie și aici, vă dați seama. Traficanții cer între 5.000 și 10.000 de dolari pentru a trece ilegal o persoană pe cealaltă parte. Apropo de asta, am găsit o statistică care arăta că în 2022 peste 850 de persoane și-au pierdut viața încercând să treacă granița prin deșert, în containere sau înnecați. Toată lumea vinde câte ceva, doar că în momentul în care te uiți în partea stângă, totul
totul pare ca după război. Haideți să plecăm de pe plajă, o luăm prin oraș. Chiar dacă taximetristul ne-a spus că sigur este doar aici, pe plajă. Foarte multe trepte, ajunge sus. Le urcăm și noi. Aici este scena pe care o vedeam de pe plajă. Suc pe masă lăsat în soare. Acest loc este gândit mai mult pentru turiști, pentru cei ce vin din America. Este vizibil acest lucru. Tijuana este considerat unul din cele mai periculoase orașe din lume, vă spuneam și la început. Aici au loc în medie anual peste 2000 de crime. Majoritatea sunt legate de cartelurile de droguri. Asta înseamnă cam 5-6 oameni pe zi. Este un număr foarte mare. În fiecare zi mor 5 oameni în acest oraș. O statistică care te face să te întrebi de 2-3 ori dacă să vii aici sau nu. Dar până acum, dacă rămâi prin zona turistică și nu te abazi de la drum, lucrurile par să fie ok. Vă spuneam, avem cântăreți, muzicieni peste tot, la fiecare pas. Nuci de cocos, care arată foarte bine, sunt calde, eu le vreau reci, poate găsim. Un lucru care este șocant, cel puțin pentru mine, este faptul că majoritatea crimelor nu ajung la știri pentru că sunt o obișnuință. Un ritm al morții cu care orașul s-a obișnuit, iar cei mai mulți localnici învață să trăiască cu frica, dar și cu indiferența. În spatele acestor nenorociri stă un război continuu între cartelurile de droguri. Tijuana e una dintre cele mai importante porți de intrare a drogurilor în Statele Unite, iar după cum știm cu toții, acolo unde sunt bani mulți este și violență. Din câte am văzut, mașina aceasta merge, funcționează, pentru că omul a parcat aici mai înainte. Două dintre cele mai puternice organizații criminale se luptă pentru controlul acestui oraș de ani de zile. Practic e un teritoriu disputat. Fiecare metru de graniță, fiecare rută, fiecare colaborator local înseamnă putere și bani. Execuțiile sunt zilnice, chiar și în plină zi, și de multe ori victimele sunt oamenii simpli, folosiți, șantajați sau prinși la mijloc. Statul are prea puțin control real. Poliția este, o văd pe străzi, dar frica, corupția fac ca foarte multe cartiere din Tijuana să fie controlate de carteluri. Cartelurile fac legea. Aici avem foarte mulți tineri care joacă basket, se lucrează peste tot, se fac renovări, se construiesc lucruri. Aici avem un parc, oamenii au ieșit la picnic. Am văzut acest lucru și în state. Nu o să mai mergem, pentru că vreau să ne îndreptăm către centrul orașului. Haideți că am plecat din zona turistică, am făcut exact ceea ce mi s-a spus să nu fac, să nu mă depărtez de străzile principale, de zonele turistice, dar mă știți, curios din fire, trebuie să văd sau să încerc să văd cum trăiesc oamenii în afara zonelor turistice, atât cât se poate. Ceea ce o să văd eu, o să vedeți și voi. Am luat-o la pas, după care cred că să iau un taxi, pentru că distanțele și aici sunt măricele. Zonele turistice sunt ok, dar nimic mai mult. Eu nu reușesc să-mi dau seama de cum este viața locală strict din zonele turistice, pentru că acolo văd lucruri gândite strict pentru turiști, așa că prefer să mă aventurez puțin. Am cartela din America, am SIM-ul de America în telefon și internetul merge și nu merge, am 3G, așa că nu o să mă pot baza pe internet. Merg la întâmplare, se vede foarte frumos acolo pe deal, cele căsuțe se văd foarte frumos, da, doar că nu știu unde am ajuns, cred că e o stradă închisă. Pe aici putem coborî la plajă, dar nu o să mai mergem, gard și în această zonă. Va trebui să o luăm la pas până acolo sus sau să chem un taxi aici. Hello sir, if I want to go to the Plaza de la Mujer? Centro, Yeah, Centro, yeah. $20. Oh, it's too much. $15. 15 is fine. No, because from there to here I paid 200 pesos. $12, fine. 200 pesos. I have pesos. Yeah, you have pesos? Yeah, 200. Yeah, let's go. Yeah? Yeah. Am luat un taxi și mergem către centru. First time for me here in Mexico. Huh? First time. Oh, first time. Yeah, yeah. I came to see the wall. Ah, the wall. It's Yeah. famous. Yeah, it's very The wall, famous. it's very famous, yeah. I want to know, what do you think about the wall? The situation is very complicated to talk about it Yeah, I know. because sometimes you want to please people, to tell them what they want to hear, or sometimes you are honest. I consider myself as a human being.
In my mind, there is no frontiers, there is no countries. We're all humans. Yeah, you're right. And You're I perfectly right. don't think the human race is too smart because we kill each other Yeah. for no reasons. Animals protect themselves, humans doesn't. I don't know too much the reasons why they make it, but I think it's for protection, Yeah. protect the country, and it's good because not all the people cross is bad or is good. Some people cross the border illegal. They're good people. Some people they're not good. So the good people pay the price, the reputation for the bad people. You know. Yeah, unfortunately, yeah. So that's what I think about the war. I think it's protection. You know, as long as it's for protection, it's good. But what is your feeling when you see the wall? The beginning is not is complicated to figure it out, but now we get used to. Okay. Now I don't even see it anymore. Yeah. On the beginning, I was asking questions myself about why, you know. But now It's just a border, no? I don't pay attention to it, you know. All the questions I will ask, I done it when they begin to build it. You know, why they make it like this? Why? So now it's like. Yeah. But I have a daughter over there, the U.S. citizen. So I don't want nothing bad happens to her. Yeah, right. So long as it's for protection, it's good. But some people don't understand that. Some people think it's for races, you know. Yeah, They don't want other people on the U.S. and whatever. But there's too many answers. For me, all humans are the same. We all have feelings, good or bad. How is the life here in the city? It's good. We have a lot of work right here in Mexico. If you are a hard worker, you can make it over here. Like this is my car. I bought it. I understand. Yeah. So I started for nothing. I got my car, but I'm a safe money. I don't waste money. I try to live my life normal. Okay, I understand. Yeah. And if I do the right thing, I'll save. If I don't do the right thing, then I'm never gonna save or make something or live good. You know, there is all kind of work, factories, shops, everything. You know, Tijuana is a good city. But it's dangerous to be. No, if you don't go to the wrong place. I understand. But for me, like a tourist. We like tourists. We want you to come back. So people have a special feeling for you guys. In respect. Yeah. Respect. Nobody gonna mess with you because they want you to come back. Because at the end, you give us money, you give us work, and you are. We can tell, you know, when you are good people or bad people. Yeah, I understand. You know, if you ask me for drugs, I'm gonna tell you no, I don't know. But I know you're not gonna ask me for that. So, so it's different ways to live. If you want to live normal, like tourists gonna enjoy the city or whatever without asking for drugs or problems, then you'll be fine. The place where you go, like Revolution Street, is the most tourist street in Tijuana. Revolution. Yeah. So there I want to go. Yeah. Right there is safe, 24 hours. But if nighttime you go farther down or farther up, you're risking yourself. Yeah, but because you don't know the city. You go Washington D.C., you go LA, you go wherever you want to go. If you don't know the city, you go to the wrong place, you're gonna get it. But Tijuana, as a tourist, you come to beach area, you come to Revolution, you come to Zona Rio, you go to tourist place. It's safe. You're gonna have respect. You're gonna have freedom. I saw. I was on the beach and everything was perfect. I saw police everywhere, but everything was nice. But the problem is if you jump to problems. Yeah. You know, because most people come and ask, hey, where you can find weed? Where you can find? Yeah, you know, I live here, but I don't know because I don't mess around with that. There's some people who, so that is the kind of people they got in trouble. They're searching for troubles. Yeah. But I think anywhere you go, you ask. Yeah. You ask and you say, ask for the safe places to be. You're never gonna have in trouble. Like when I arrived to Tijuana, I lived in San Diego for 22 years, my whole life in San Diego. Oh, yeah. So when I arrived to Tijuana, they told me, hey, they're gonna kill you in Tijuana, they're gonna put you in jail. I was afraid of the city, but I learned how to live here. I learned how, from my job to my house, don't cause trouble to nobody, respecting people. And I live like a normal city, you know. For me, it's normal to live here. I know the countries, they give you a bad reputation about Tijuana. They're gonna kill you, they're gonna put you in jail. Because I came here today from San Diego,
And the people told me this. Very dangerous city. No. You'll have problems. No, I travel around the world. I travel and I promote places, and I show the people not the good part. I try to show them the real life. And the cost of living here, it's high. It's not high. One good apartment is like probably $500. Oh, It's half cheaper than the US. Then Here in Tijuana. I'm talking about nice area. I understand. Nice apartment with Good area, yeah. private parking, private. In the US, it's too expensive. Yeah, I know. Everything is Very expensive. Yeah. expensive. So you wanna get off on Revolution, or you wanna do the Arc, Main Street? Yeah, I think to the Revolution, because I will walk to the street, and after that I will. Yeah. I will see. So like I said, you don't have to worry. You are safe here. I'm not scared. I asking for the. Yeah, you should. Yeah. But I mean, that's smart to us. Yeah. Because you're not gonna go places that where you don't know and gonna get jacked. You know. Exactly. Yeah. But I recommend you Rosarito if you have time. Ever have time? Yeah. It's only 15-minute drive. It's a different point of view of Baja California. It's beautiful. It's nice. Okay, my friend. Have a nice day. Okay. Thank you. Sure. Thank you very much. It was nice to meet you. Sure. A pleasure. So you said 200. Yeah. I'll give it 3. Okay, my friend. Have a wonderful day. Okay. Thank you. Enjoy your stance. Thank okay? you so much. Thank you. Bye bye. Have a good day. Gata, am ajuns în centru. Zona aici este mult mai animată. Îmi place mult mai mult. Haideți să explorăm, traversăm și noi, o luăm la pas. Da, aici îmi place foarte mult zona. Chiar dacă mulți spun că e periculoasă, am văzut mai periculos de atât. Vedem dacă mergem pe jos până la aeroport. O să văd cât de departe. No, thank you. Cocaine, ecstasies, Vicodin, Xanax, Percocet, Oxycodone, Adderall. No, it's okay. It's not for me. Se pare că omul, nu știu, n-a fost deranjat de faptul că eu filmam. El a venit la mine și s-a uitat și la cameră, adică a văzut, dar el își vedea de treabă. Țineți minte ce v-am spus mai devreme, în unele zone, ei fac legea, nu poliția. Cred că acesta este motivul pentru care nici măcar nu a clipit în fața camerei. El și-a spus textul, așa că da, o să fie interesant. Sper că ați rămas alături de mine și nu v-am plictisit cu prima parte, dar trebuia să vorbim și despre zid, cu toate că mai sunt câteva informații pe care vreau să le adaug, dar am zis să nu o lungesc prea mult cu zidul și să intrăm în acțiune. Avem o zebră mobilă, la un pas e poliția și el îmi vindea mie de toate. Văd că se lucrează și aici, se fac o linie de tramvai poate, sau pur și simplu se lucrează la stradă, centru comercial, curățenie, muzică peste tot, terase, restaurante. Aș vrea să și mâncăm, doar că am senzația că pierd timpul și vreau să văd cât mai multe. Cu siguranță o să revin, pentru că îmi place atmosfera. Cam așa arată autobuzele, cu aer condiționat natural. Au deschis geamurile. Aceasta este zona de care domnul spunea că este 100% sigură, unde puteți veni cu încredere. Totul este mult mai ieftin față de San Diego. La prima vedere pare un oraș împărțit în două, cum se întâmpla în Cipru. Eu încă am minte la domnul de mai devreme, care spunea cu nonșalanță tot ce are la vânzare în fața camerei. Museo del Taco, celebrele zebre, dacă vreți. Aici este intrarea în centrul istoric din Tijuana. Ieșim puțin, după care ne întoarcem. Am ajuns în partea hollywoodiană din Tijuana, stele peste tot. Cred că se pun în capăt. Regulile jocului s-au schimbat. Aici oamenii consumă alcool pe stradă peste tot. Iar acolo văd câteva corturi. Bănuiesc că fi un festival ceva. Avem și câteva tinere îmbrăcate în costume tradiționale. Foarte frumos. Cred că acesta este vibe-ul real al orașului, unul foarte, foarte plăcut. E cu plată, trebuie să plătești 150 de pesos, doar că e muzică peste tot și nu o să pot filma nimic. Am înțeles, avem o scenă, o să fie un spectacol, are sens, doar că noi nu avem timp pentru așa ceva. Deci cred că avem o piață, haideți să aruncăm o privire, mai mult pentru turiști, că văd doar suveniruri, stânga dreapta, restaurante micuțe. Aici avem câțiva gândaci. Oamenii sunt deschiși, nu se feră să fie filmați, să apară în fața camerei. Te salută 180 de pesos o tunsoare, sub 10 euro, iar eu în America am plătit 25 de euro pentru o tunsoare și m-a tuns cum m-a tuns. M-am tuns în Los Angeles, lângă cazare. Abia m-am înțeles, pentru că domnii nu vorbeau
pic de engleză. Haideți să traversăm. Aici se vând baterii, 50 de pesos, kilogramul de cireșe. O să vedem cât înseamnă 50 de pesos. 2 euro, 11 lei, kilogramul de cireșe. Tacos, 30 de pesos. La sensación del borracho. Ellos quieren deshacer a Israel porque creen que van a deshacer, ya sea que deshagan a Israel. Spune ceva, domnul este supărat, dar nu înțeleg absolut nimic. Aici avem nucă de cocos, struguri, 50 de pesos kilogramul, baby banane din acelea bune, rambutan, mango. Aici avem gândaci. La fiecare pas găsim o farmacie. Aici avem gogoși. M-am depărtat de zona turistică, cred că v-ați dat seama. Dacă e să revenim puțin la zid, ideea construirii a apărut undeva prin anii 90, încă din timpul președinției lui Bill Clinton. Da? În 1994 a fost lansată operațiunea Gatekeeper, un program care a dus la primele garduri solide în zona San Diego pentru a opri trecerile ilegale. A fost mai mult o barieră antipietonală la început, nu un zid. Nu cred că se gândeau că vor construi ceva de dimensiunea celui de astăzi. În 2006, în timpul președintelui George W. Bush, Congresul a votat o lege numită Secure Fence Act, care prevedea construirea a peste 1100 de kilometri de garduri de-a lungul graniței cu Mexic. Este foarte greu să vorbești pe aici, pentru că avem muzică la fiecare pas, fiecare vinde câte ceva, din nou o farmacie, taxiuri, microbuze. Clar, pe aici nu vedem turiști, pentru că majoritatea țin cont de recomandări. Eu mă abat puțin de la aceste reguli, pentru că în caz contrar, voi cum ați vedea dacă este sau nu sigur și în afara zonelor turistice? Să-mi spuneți în comentarii dacă greșesc. Foarte multe tarabe, cărți, multe cărți la vânzare, reviste, Plața de la Tehnologia. Acolo avem un camion aproape dezmembrat. Seamănă puțin cu ce am văzut în Thailanda, prin mall-urile din Thailanda. Electronice și iar electronice peste tot. Este imens mall-ul și se vând aproape același lucruri la fiecare stand. Gata, prea multe magazine. Ce este interesant cu privire la acea lege este faptul că ea a fost susținută de ambele partide, inclusiv unii democrați importanți la vremea respectivă, cum ar fi Joe Biden și Hillary Clinton, iar până în 2009 deja fuseseră ridicate sute de kilometri de garduri din oțel, echipate cu camere de supraveghere, senzori de mișcare. Mergem peste în partea aceea, oamenii trec pe roșu fără probleme. Doar că în momentul în care Donald Trump a ajuns la putere, a transformat zidul de la graniță într-un simbol politic. A promis că va construi un zid uriaș, solid, pe toată lungimea graniței cu Mexicul. Mai mult decât atât, Mexicul va plăti acel zid. Cred că cineva protestează acolo în față, pentru că avem o doamnă foarte agitată. Realitatea a fost însă puțin diferită. În timpul mandatului lui nu s-a construit un zid complet nou pe toată granița, ci s-a modernizat și înlocuit segmente din gardurile vechi. Oamenii vând ce apucă pe aici. Văd că avem femei care practică cea mai veche meserie din lume pe aici. Yeah, very nice. Aceste lucruri nu le vedeți în zonele turistice. Aici mănâncă localnici, roase și arată foarte bine. Ok, am ajuns în zona de baruri de noapte, unde mi s-a spus să nu vin. Cam aceasta este situația în cartierul periculos, în zona periculoasă. Aici, într-adevăr, nu recomand să veniți, pentru că sunt foarte multe persoane dubioase pe stradă. Poliție nu am văzut, spre deloc. De fapt, în această zonă nu am văzut deloc. Oamenii așteaptă să urce în taxi, să făcut coadă. Și asta ar fi partea mai puțin plăcută al orașului. Persoane care consumă substanțe interzise, care aici în fața mea. No, I'm not hungry. We check out the house, a gratin right here. No. What do you have? We have everything, it's like a food, seafood, drinks, beer, cold drink, something to eat. May I pay by card? It's possible to pay by card? Yes. The pay is transference, right? Okay, let me see. How much time is 6? Not now. Thank you. Thank you. O altă zonă foarte frumoasă în centrul istoric. Hello. Chiar lângă Arc. Ideea e că
Aici avem o zonă turistică, iar pe partea cealaltă foarte multe femei care lucrează pe stradă. O să mâncăm ceva, după care la hotel. Prieteni, mă aflu în locul unde a luat naștere salata Caesar Salad, fix aici, fix în acest oraș, sau cel puțin așa spun mexicanii, pentru că din câte am înțeles este puțin controversată situația. În 1924, șeful italian Cesar Cardini a creat celebra salată în restaurantul său de pe această stradă, fix aici, locul pe care îl am în fața mea. Aveina Revoluțion se numește strada. Nu o să mâncăm Caesar Salad în Mexic. În mod normal ar fi trebuit să găsim și celebri măgari cu dungi, dar se pare că am avut ghinion astăzi. Ideea de a picta măgarii a apărut la începutul anilor 30, măgari cu dungi de zebră, cum am văzut ceva mai devreme acel manechin, creați pentru turiști, pentru atracția turistică. Astăzi se pare că nu mai sunt. Cam acestea sunt prețurile aici, 80 de pesos, 80-70 de pesos. Totul este seafood, fructe de mare, pentru că varianta din carne am mai încercat-o. Domnul îmi spunea că degeaba ai mâncat tacos în altă parte, aici este cu totul și cu totul altceva. The real deal. Thank you. Bere mexicană, pentru prima dată, light, cerveza. Merge, foarte bună, foarte, foarte bună. Thank you, gracias. Yeah, it's very good, very good, yeah. Avem tacos cu caracatiță, creveți și un alt tip de pește. Very good. This is octopus taco, Octopus, yeah. tuna drago, Ton. and spicy ring. Spicy. Thank you very much. Enjoy. Ton, caracatiță și creveți. Domnul a vrut să ne explice. Haideți să încercăm. O să fie dificil să mănânc și să filmez în același timp, dar vreau să o fac. Haideți, cam așa arată, cel cu ton. Foarte bun. Foarte multă salată de varză, un sos, iar tonul cred că este prăjit, da? Cred că e vizibil asta. La început mi-a spus că totul este proaspăt. Din câte văd, acesta cu caracatiță arată cel mai bine. Caracatiță și murături, plus un sos verde. Da, acesta e de Doamne ferește. Are dreptate, nu am mai mâncat nicăieri atât de bun. Chiar dacă am mai încercat, dar ca aici îl lăsăm la urmă, aceasta de caracatiță. Foarte, foarte bun. Aici avem creveți, salată de varză și un sos. Acesta este singurul, fără salată de varză, are murături. Extraordinar. Nu știu dacă pe cameră arată atât de bine ca în realitate, dar da. Pe primul loc cel de caracatiță, creveți și acesta de ton. Nu am știut că tonul e prăjit, poate dacă îmi spunea nu alegeam această variantă, dar merge, este bun, este foarte bun. Fără doar și poate cel mai bun tacos pe care l-am mâncat până acum. Am mâncat și în San Diego aseară, dar nu se compară. Nu există grad de comparație. Să am poftă, că sunt singur. Gata, a fost delicious. Delicious. You like it, huh? Yeah. So where are you from, huh? Romania. Romania. That was it. I know you're not from California. Yeah, no. Yeah. Romania, Armenia, and all that, you know. Yeah. First time here. No, I've been in this street for a long time, right? So I used to roll with the Armenian, man. We used to go crazy, man. Ah, ok. No, Armenian are crazy. I mean, Romania too, you know. But, Yeah. I mean, hey. Haideți să vedem cât costă. Son 280, sí. Ok. ¿Gustas dejar propina? Yes, 10. Ok. Aquí tienes. Thank you. Gracias. De nada, buen día. Foarte, foarte bun. Okay. Dăm la 10. Acum haideți să căutăm un taxi și mergem către frontieră, pentru că din câte am auzit s-ar putea să așteptăm câteva ore de coadă, vedem ce se întâmplă. Să nu uit, am plătit 280 de pesos plus 10%, undeva la 14 euro, 14-15 euro. Eu zic că este destul de ok, calitatea mâncării perfectă. Sincer să fiu, îmi pare rău că trebuie să plec. Văd că terasele sunt pline, deja oamenii își fac apariția pe străzi, dar asta este. Hello. How much to the border? What? To the border? $100. No, really. My friend, Kurt White,
There? Yeah, yeah. Okay, thank you, gracias. Hello, how much to the border? 8 bucks, 8. Oh, 5. 6. Yeah, 6. Okay, 6. Sí, come on. Gracias. San Isidro, okay? Ia, gata, am găsit un taxi, $6, mergem la graniță și sper să ajungem în San Diego cu bine. Și aici există respect între taximetriști, pentru că eu întrebasem domnul din spate și mi-a zis să merg la cel din față. Au stații și vorbesc între ei. $6. Thank you. Thank you, my friend. Bye bye. Gracias. Se pare că avem noroc, nu e coadă. Ați văzut ce era când am ajuns dimineața? De fapt era aproape ora prânzului, ce drept. Acum este liber. Sper ca totul să meargă la fel de bine, fără prea multe întrebări, tablouri de vânzare, suveniruri, oameni care cerșesc. Da, va trebui să închidem camera și ne vedem după ce trecem frontiera, să vă explic ce s-a întâmplat și cum au mers lucrurile. Foarte mulți copii care cerșesc aici, din păcate. Gata, am revenit în America, dragi prieteni. Nici aici nu a durat foarte mult, a pus câteva întrebări, ceva mai multe de această dată. Ce fac, cu ce mă ocup, s-a uitat pe canalul de YouTube și cam atât. Am intrat fără probleme. Acum ne îndreptăm către cazare. Nu știu dacă are rost să mai lungim vlogul. Ca o concluzie, diferențe foarte, foarte mari între cele două orașe. Parcă sunt două lumi paralele. Mi-a plăcut atmosfera de acolo, mi-au plăcut oamenii, am reușit să comunic cu mulți dintre ei, chiar și la restaurant. A fost foarte, foarte plăcut. Abia aștept să mă reîntorc în Mexic și să rămânem mai multe zile de această dată. Să meargă și Andreea. Am venit singur pentru că așa a fost să fie. Am zis că ajung în cel mai periculos oraș din lume, pentru că acestea erau informațiile pe care le aveam înainte să ajung aici. Este periculos, nu zic nu, dar acum că este cel mai periculos din lume, nu știu ce să zic. Am rețineri. Când vine vorba de oameni, repet, sunt extraordinari, dar trebuie atenție și nu vă depărtați de zonele turistice, rămâneți prin zonele turistice, nu faceți cum am făcut eu. Da, aventura continuă, pentru că de aici plecăm într-un alt stat, într-un loc pe care mi-am dorit să-l vizitez dintotdeauna. O să vedeți despre ce este vorba, așa că rămâneți aproape. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final, pentru că ați urmărit vlogul complet. Asta ajută foarte mult. Nu uitați să apăsați butonul like dacă nu ați făcut-o, să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci eu vă spun numai bine!